Au trecut 35 de ani. În Bănie, speranța n-a murit niciodată. O generație a așteptat, alta nici nu a apucat să creadă. Orașul fierbe, istoria bate la ușă. Acesta poate fi anul care schimbă tot. Există orașe care iubesc fotbalul și există Craiova, unde fotbalul se respiră. Când auzi cuvântul universitate, te gândești la locul în care mergi să studiezi. Nu și în Craiova. Aici, universitatea înseamnă locul în care oamenii trăiesc cele mai intense emoții, de la agonie la extaz, totul în 90 de minute, cel puțin săptămânal. Orașul s-a reinventat și a evoluat, dar un lucru a rămas constant: fotbalul. Aici, fotbalul contează. Nu degeaba se spune că Oltenia arde pentru fotbal. Este orașul în care auzi perfectul simplu, dar în care perfectul, cel puțin în fotbal, nu este niciodată simplu. Înțelege fiecare ce vrea din această problemă, da? Pentru început vreau să-mi spui de unde a apărut această denumire, Lei din Bănie. E o poveste veche, cred că este de seamă cu mine. În anul acela senzațional al Craiovei Maxima, chiar înaintea meciului din semifinale cu Benfica, s-a luat decizia ca echipa să primească o emblemă nouă, o emblemă europeană, se spunea la vremea aceea. Ce mi se pare frumos la Craiova este că mergi și oriunde mergi vezi un colț de fotbal. Vezi oamenii care au pus Craiova pe harta fotbalului aici. Și poate și jucătorii văd chestia asta dacă se plimbă prin oraș. Tatăl meu era mare fan al Universității Craiova și datorită lui am început să țin și eu cu ea. Nu mă gândeam niciodată că o să ajung aici sau să fiu și capitanul echipei. A fost ceva miraculos, tatăl meu a fost mândru de mine. Mă bucur că am reușit să fac această performanță, pentru că nu oricine ajunge aici și devine și capitan. Craiova nu este o echipă iubită doar în Oltenia. Întrebarea mea ar fi cum ajunge o persoană care nu este de aici să iubească această echipă? Datorită Craiovei Maxima. Este o dragoste care se transmite în familie. Cam așa este și zona. Oamenii destul de încercați așa de nevoile vieții au fost tot timpul, din toate timpurile, și atunci de-aia cu bucuria mai... Dar și când au avut-o, de-aia și știu să se bucure. Craiova a fost atât de iubită încât unii dintre fani și-au dorit ca acest lucru să rămână în timp. Marin Dima este la 20 de kilometri de Craiova și este unul dintre ei. Mergem să-l cunoaștem. Vreau să-mi spuneți de cât timp v-ați decis să vă faceți casa alb-albastră în culorile Craiovei? De cam vreo 15 ani, dacă nu mai mult. Am iubit foarte mult Universitatea Craiova, și la bine și la greu. E ca o declarație de dragoste. Da, așa este. De când se numea Știința Craiova. Atunci sunt suporterul Universității Craiova. De când juca pe stadionul Tineretului. Eu sunt salariat din 1956 la Universitatea Craiova. Eram tehnician la Catedra de Viticultură și Pomicultură în timpul ăla. După aceea a venit șeful cadrei, dom'le, că n-are ce să ocupe de asta, și am devenit administratorul clubului. Nu mi-amintesc un moment, un meci care să mă fi făcut să iubesc Universitatea Craiova. Am iubit echipa înainte de a vedea stadionul, înainte de a vedea vreun fotbalist al universității. Pe Ilie Balaci l-am iubit, a fost și este încă idolul meu, fără a-l vedea jucând. Pe Ilie Balaci l-am văzut pe coperta unei reviste, pe care de asemenea am să ți-o arăt. Este o revistă din 84, aveam 2 ani.
A fost un vis al meu. De fapt, mai întâi a fost o curiozitate. Nu înțelegeam de ce nu există o carte despre Ilie Balaci. Și, din păcate, când credeam că o să încep întâlnirile pentru a aduna povești, pentru carte, s-a întâmplat, nu pot să spun că a murit, a plecat Ilie Balaci. Cartea a existat datorită lui Gică Craioveanu, pentru că nu este o carte despre Ilie Balaci, este o carte despre 8, despre ceea ce a însemnat numărul 8 pe tricoul Universității Craiova. A fost cel mai important jucător al uneia dintre cele mai mari echipe din fotbalul nostru. Au trecut atâția ani de la dispariția lui și încă este atât de prezent în poveștile componenților acestei echipe. Pare că nu a plecat nici măcar o zi Ilie Balaci. Atât de suflet mare era, încât nu puteai să-l compari cu nimeni. Atât la el totul vrea să câștige echipa. Ați avut norocul de a-i vedea și pe Ion Oblemenco și pe Ilie Balaci. Deși Balaci era cel mai bun fotbalist, considerat tehnic, Oblemenco era iubit chiar atunci când a luat campionatul, deci aveam echipă extraordinară. Este o poveste, este adevărată, cu Ion Oblemenco, care a fost operat de 2 ori de ulcer duodenal aici în Craiova. Ăla cu 6-4 a fost primul meci al lui Oblemenco după operație. De ce spun că universitatea seamănă cu acel episod, spiritul universității? Pentru că Oblemenco, la câteva luni după ce a fost foarte aproape de moarte, la câteva luni după ce și-a revenit, a redebutat într-un meci cu Rapid în deplasare și a înscris, cred că 3 goluri. Am câștigat un meci foarte important. Oblemenco, de pe patul de spital, după convalescență, și-a revenit și a făcut un sezon extraordinar. A câștigat chiar și un titlu de goalgetter în perioada aceea. Imnul spune de bucurie rar avură în parte, iar orașul care respiră fotbal nu a mai trăit bucuria unui titlu de 35 de ani. Orașul se identifică cu povestea Universității Craiova, cu campioana unei mari iubiri, cu Craiova Maxima, cu Universitatea generației lui Craioveanu și Emil Sândoi, adică ultima echipă care a adus titluri în oraș. Toată perioada respectivă, pentru că a fost cea mai frumoasă din cariera mea de antrenor, cariera mea de vreo 30 de ani de antrenorat. A fost, deci, campionatul ăsta 90-91, a fost un campionat care a încununat o muncă pe care o făceam la club și cu echipa respectivă de vreo 3 ani de zile. Sorin a schimbat atunci, cu un an înainte, a schimbat toți jucătorii, majoritatea jucătorilor și a adus din ăștia tineri. Adrian Popescu, Emil Sândoi, Nicu Zanfir, Badea. Păi la vremea respectivă, când am venit antrenor, era Boldici, era Irimescu, Giolgău, jucaseră cu mine și Sândoi, Gică Popescu, Badea, sigur ei, cu Bădiță Vorbeaia, l-am avut și în cameră într-un cantonament. Am simțit că trebuie să fie anul nostru, suntem obligați să fie anul nostru, pentru că deja trecuseră, cred că 10 ani de la câștigarea ultimului titlu. Deci în 90 a luat-o după locul 12-13, acolo ăsta și a adus-o de a lua campionatul și cupa. Am antrenat întotdeauna jucătorii în spiritul orașului și în spiritul celor care se uită la meciuri. Universitatea a cucerit titlul atunci cu mare ambiție și cu multă dăruire. La ultimul meci pe care l-am disputat cu Sportul Studențesc, mi-aduc aminte că eram accidentat înainte de partida respectivă. Am intrat în teren pentru că îmi doream să fiu prezent, pentru că eram un lider al echipei, jucam titular la echipa națională, dar a fost sub semnul întrebării prezența mea. Dar vă dați seama că nu puteam să accept așa ceva, ca în ultima reprezentație pe care o aveam pe teren propriu și de care depindea câștigarea titlului, eu să nu fiu prezent.
Mi-aduc aminte, am și ieșit, cred că în prima repriză, după ce am reușit să înscriu și am făcut diferența. S-a fluierat sfârșitul, eram campioni, acea unire cu spectatorii din tribună, intrând pe teren, bineînțeles a fost stadionul arhiplin la vremea respectivă. Îmi amintesc că vara aceea, absolut toți copiii au trăit bucuria zi de zi, toată vacanța de vară. Se cânta 1, 2, 3, 4 cupa și campionatul. Nu știam ce înseamnă event la vremea aceea, pentru că universitatea a câștigat eventul în acel an. Îmi aminte și eu cu colegii mei mai încălcam regulile de circulație atunci. Eram câte 7-8 în mașină cu cupa pe capotă prin oraș. Păi unul era că eram suspendat, n-am fost pe teren. Cum a fost pentru dumneavoastră să știți că nu puteți să stați acolo pe teren la cel mai important meci? Păi nu, eram în tribună, da, a fost la, ce să spune, că mi-a fost mai ușor pe urmă că toți ne-am bucurat așa în tribuna oficială și eu n-am mai trebuit să cobor între n-au venit ei la mine. Voiam să vă întreb, pentru că ați fost golgheterul echipei și este neobișnuit totuși pentru un fundaș să fie golgheter. Cum ați reușit acest lucru? Bun, să știi că și în campionatele dinainte eu reușeam să înscriu 4-5 goluri pe campionat, poate chiar mai multe. Da, cred că aveam și niște coechipieri care îmi puneau în valoare calitățile, pentru că mi-aduc aminte, am înscris destule goluri din faze fixe. Păi și cu un an înainte, vreau să spun, aveam golgeterii echipei, erau el și cu Gică Popescu, pentru că erau dinamica echipei. Bine, Sandy mai puțin așa, eu știu, din faze cursive. Dar n-a fost puțin ciudată trecerea aceasta de la coechipier la antrenor? Este o diferență și era o diferență de vârstă între noi. Iar în rest să știți că noi, generația tânără, generația care am câștigat ultimul titlu, am avut un respect deosebit față de toți jucătorii Craiovei Maxima. Un respect care prima dată a venit din punct de vedere fotbalistic, pentru că eram niște copii, poate câteodată eram copii de mingi la jocurile importante pe care le-au disputat. Central se numea stadionul pe care oltenii îl umpleau până la refuz. Acum se numește Ion Oblemenco, după primul zeu din Templul Băniei, cel care și-a asigurat statutul de nemuritor datorită prestațiilor sale din tricoul științei. În Craiova e ceva special, odată și cu construcția noului stadion, dragostea asta pe care o au și iubirea asta pe care o au oltenii față de echipa lor. Poate asta e senzația mea, sau fiind născut aici și ținând orbește cu Craiova, poate că mi se pare mie că atmosfera, chiar dacă nu e stadionul plin, chiar dacă este lume mai puțină pe stadion, zgomotul pe care îl fac spectatorii parcă este amplificat de atmosferă și dorință la Craiova. How do you find the atmosphere? It's wonderful. It's so wonderful, like hearing how they chant for us and how they support us. The support just helps us mentally and it helps me personally a lot to be motivated for the next games. Cum ți se pare publicul de pe Ion Oblemenco? Cald, foarte cald, foarte... Da, asta cred că un fotbalist are nevoie de presiune. Dacă nu vrei presiune, poți să joci biliard. Chiar eram curioasă, ținând cont că ultimul titlu a fost în 1991. Cum nu și-au pierdut oltenii speranța? Vis în an de an. Atunci v-ați fi gândit că acela avea să fie ultimul titlu din Bănie pentru o lungă perioadă de timp? Nu, și mi-aș fi dorit de mult au fost momente destule, mă gândesc cum a fost și în 2020. 2020 a fost anul în care, după 29 de ani, titlul a fost extrem, dar extrem de aproape să ajungă din nou în Bănie.
Este un an complet atipic și un sezon complet atipic. S-a oprit lumea, nu doar fotbalul. Fotbalul a continuat, dar sub alte auspicii, ca să zic așa, cu suporteri în boxe, cu distanțare socială atunci când am intrat pe teren, din nou și tot așa. Dar, dincolo de asta, e o amintire altfel. A fost un sezon în care, sincer, am simțit o emulație fantastică. Pe scurt, ceea ce a început într-un mod entuziasmant, s-a încheiat tragic. Începând cu momentul în care l-am adus pe Cristiano, care săracul a aterizat în România, nefiind pozitiv, dar trebuia să stea în carantină. N-a înțeles nicio secundă de ce de la București până la Craiova a schimbat 3 mașini de smurd. Partea tehnică, hai să facem în așa fel încât să-l conectăm la antrenamente, cum putem să-l conectăm la ce înseamnă camerele din bază, ca să urmărească tot. Cum îl facem să vorbească cu jucătorii, hai să punem boxe ca să-l audă. Simțeam, când am început să legăm acele victorii, până aproape de meciul cu CFR Cluj, simțeam că oricând am jucat la orice oră și dacă ne trezește cineva la 2 dimineața și dacă e uragan afară și dacă trebuie să jucăm cu 100.000 de oameni în tribune care să ne fluiere, nu putea să ne bată nimeni. Ăsta era sentimentul. Probabil a fost cel mai dureros an, spun eu, din ultimii 30 de ani pentru oraș, pentru suporteri. După fiecare partidă vorbeam cu ei și îmi spuneau: Andrei, stai liniștit că nu ne bate nimeni. Eram sigur că vom reuși să câștigăm, pentru că echipa era într-o formă extraordinară. Adică dacă m-ai fi întrebat înainte de meci, în momentul respectiv, aș fi zis: băi, gata, hai că câștigăm, n-are cum, e anul nostru. Adică s-au întâmplat toate, s-au aliniat toate astrele pentru ca noi să obținem în sfârșit titlul, după care tânjește Oltenia de atâția ani, n-are cum să ne scape printre degete. Pentru ei a fost cu titlul pe masă, pentru mine a fost cu perfuzia în mână. Eu am fost primul pozitiv dintre toți și am și stat cel mai mult în spital. Cred că cea mai tristă seară din viața mea. Și mi-aduc aminte golul marcat de Dan Nistor, acel șut de la distanță. Din euforie am început să cobor scările, nu am fost atent pentru că eram și destul de amețit, nu mâncasem nimic, toată ziua nu băusem apă, eram ca un zombie, m-am amețit un pic și mi-aduc aminte că eram cu picioarele sus, căzusem pe jos, m-au adunat colegii, ce să mai... Trebuie să recunoaștem că la vremea respectivă CFR Cluj avea o echipă foarte bună și Craiova avea o echipă bună. Poate puțin atunci a fost și o nedreptate așa, imprevizibilul care poate să apară într-un joc și poate că și plusul de experiență la nivel ridicat, la nivel de vârf, pe care l-au avut unii dintre jucătorii CFR-ului, cred că a făcut diferența. Am fost dezavantajați, chiar dacă am jucat finala pe teren propriu, dar noi am fost dezavantajați pentru că n-am avut, suportul așa numărul 1 al acestei echipe, public. Sunt convins că dacă noi am fi fost atunci cu stadionul, nu putea să fie decât arhiplin pentru o asemenea partidă, altfel ar fi fost deznodământul. Amintirea pregnantă a mea este aceea că acolo la stadion n-am simțit că am pierdut un titlu. Am simțit un sentiment puternic de apartenență, nu l-am mai simțit niciodată. Înainte să plece echipa înapoi la cantonament, a oprit acolo pe splanadă, s-a cântat 10 de minute, a fost aplauze, a fost ceva ca la victorie. Deci a fost o atmosferă ca la victorie. La vremea aceea, fiul meu avea 10 ani și mai mulți copii de vârste apropiate cu a lui, cred că au început să iubească cu adevărat Universitatea Craiova după ce s-a pierdut acel trofeu. Copiii de 10-11 ani în 2020 percep rivalitatea dintre Universitatea și CFR mai mare decât rivalitatea dintre Craiova și Dinamo. Cum și-a revenit echipa după acel moment? Foarte rapid din punctul meu de vedere. E foarte important și caracterul tău cât ești de puternic în momentul în care cu publicul craiovean e foarte greu așa puțin de înțeles, dar au un comportament cât se poate
de sincer. E starea asta de sinceritate cu care Olteanu își trăiește viața și vrea tot timpul să fie, hai să nu spun neapărat primul, dar să fie acolo, în frunte. Din nefericire, aș spune eu, trăim din amintiri. Însă este bine pentru că trăitul acesta din amintiri ne-a ținut în viață. Și cred că este momentul să se scrie o nouă filă în povestea aceasta. Trăind ce s-a întâmplat în acea seară, cumva, nu neapărat că m-a pus în gardă, dar m-a maturizat și mi-am dat seama că în fotbal, până la urmă, e ca în viață, nu întotdeauna obții ceea ce-ți dorești. În sezonul acesta, cred că mai mare decât bucuria de a câștiga trofeul, ar putea fi o altă trăire, dezamăgirea de a-l rata. E clar că la un moment dat o să vină și vremea noastră. E o chestiune de timp din punctul meu de vedere. Cred că până la urmă va fi anul nostru. Mă gândesc la 2020, când Oblemenco era aproape gol. Ar fi meritat un titlu cu un stadion gol? Cred că dacă în vara aceasta vom câștiga titlul și vom sărbători, cred că ai dreptate. Cred că ar fi fost o bucurie irosită. Cum ar fi fost să câștigăm în 2020 un titlu și să nu putem să ne bucurăm pe stadion de el și să urmeze încă 30 și ceva de ani fără să... N-ar fi fost prea frumos. Toată lumea vorbește de titlu. Evident că pe limba fiecărui oltean, dacă îl întreb ce așteptări are, va spune titlu. Pot să le promit că jucătorii vor înțelege ceea ce înseamnă Universitatea Craiova, jucătorii vor înțelege ceea ce înseamnă suportul Universității Craiova, că jucătorii vor înțelege ce înseamnă să fiu oltean și să fiu un simplu om din Craiova și că jucătorii trebuie să înțeleagă că suntem singura echipă care e susținută de 5 județe din România. Ne întoarcem în prezent, iar prezentul este unul extrem de frumos pentru Craiova, care, după 6 ani, este din nou aproape de titlu. Toți suporterii, când se uită la noi, ne compară cu cei dinainte. Nu zic că este un lucru rău, dar este greu ca noi toți să ne ridicăm la nivelul lor. Startul de sezon, prima etapă, meciul cu UTA, 3-0, se termină 3-3. Centrarea lui Padula și apoi Roman, gol! Incredibil, dar adevărat! A fost relaxarea aia, nu totală, dar relaxarea, când te gândești 3-0 minutul 80 și ceva de genul. Dar meciul acela cred că i-a dat foarte mult de gândit lui mister, lui Mirel Rădoi și după cred că totul a fost în regulă, a pus la punct anumite aspecte. Am mai trăit și eu asemenea meciuri, te face să fii mai atent până în ultima secundă de fapt a meciului, că se poate întâmpla orice, oricând. De la 3-0 cu UTA și 3-0 cu CFR să ai în egal și o victorie a fost o lecție destul de bună pentru noi, dar cel mai important este că ne-am reglat tirul pe parcurs și totul a fost în regulă. Sincer, nu m-am gândit niciodată că o să pot juca cu Universitatea Craiova într-o grupă europeană. A fost un moment de vis. Simțeam că putem să facem acest pas, mai ales la începutul meciului. I-am simțit pe fanii aproape de noi, cel puțin pe Luza Nord, la încălzire a venit și ne-a încurajat foarte tare și am simțit că avem un boost de încredere și meciul acela nu putem să-l pierdem. Noi, jucătorii și clubul, simțeam acest lucru. Ne-am bătut de la egal la egal cu toate echipele. Și apoi a venit și prima înfrângere de la Galați, da. Lorurile astea aeriene, amândoi atacă la colțul scurt și este ocazie imensă și gol pentru Oțelul, Joel Ameira! Neașteptat, pentru că aveam încredere foarte mare în noi, doar că a fost un duș rece, un duș care ne-a trezit. Se spune că uneori ai nevoie de dușuri reci, dar cât se poate sunt de evitat. Apoi, un alt punct important, meciul cu Rapid, de pe Ion Oblemenco, acel meci în care ați egalat prin penalti în al 10-lea minut de prelungiri. Mirel Rădoi, am crezut că a plecat la vestiare, s-a dus să revadă faza și s-a întors. Cred că meritam victoria în acel meci și rezultatul de egalitate a fost puțin nedrept. Acea remiză, credeți-mă că eu am considerat-o ca o înfrângere la cum a decurs acel meci. Nu am putut să mă uit la penaltiul lui Simba. Ultima fază a acestui meci. Ensimba și Aioani, gol! Gol Craiova, 2-2!
I just wanted to hurt the goalkeeper. Seriously? You have to make them, fear. Prima victorie în conferență a fost un moment special, să spun așa, pentru că pentru mine, cel puțin atunci când joc în Europa, la echipa de club atât cât și la echipa națională, am nu pot să spun o motivație în plus, dar îmi doresc foarte mult să arăt că și România are jucători, are echipe bune și că suntem acolo, nu suntem o țară mică cum de multe ori suntem făcuți. Da, înfrângerea cu Arad, țin minte că am luat și 2 cartonașe galbene. A fost un moment trist pentru mine. Cel mai rău ne-a luat prin surprindere ceea ce a decis mister după meci, dar face parte din fotbal, nu aveam ce să facem. All the respect for the previous coach and I respect him as all of my colleagues. Am reușit, spre fericirea noastră, să ne acomodăm la cerințele lui Filipe și asta este un lucru bun pentru noi. Este un antrenor călduros, un antrenor care este aproape de jucători și care încearcă să-i ajute cu ce are el mai bun. Filipe este un antrenor calm, un antrenor care vrea să te ajute foarte mult. Am văzut jucătorii foarte, foarte motivați, cum era și de așteptat. Sau să mă gândesc cum a fost acea înfrângere de la AEK, ceva dureros. Nici acum nu pot să-mi găsesc cuvintele. Cel puțin am în minte imaginea lui Cic în vestiar, eram lângă el. El era cu capul în prosop, nu dea seama dacă plânge sau nu știam ce face. A suferit foarte mult, atât el cât și noi toți. Cred că am arătat că suntem niște caractere puternice, niște jucători cu personalitate, pentru că a fost o dezamăgire imensă acel meci de la Atena. A fost mai dureros sau cel puțin la fel de dureros titlul din 2020? Ca emoții, ca trăiri. A fost mai dureros decât la Atena. Dar da, pot să pun, dacă ar fi să fac un top, acesta ar fi 1 meciul cu CFR Cluj, 2 ceea ce s-a întâmplat la Atena. But what I take from that is like how the team react. We go again and we fight. For me, it shows a lot of character of this team. Am avut puterea să ne ridicăm în picioare imediat și țin minte că am făcut și un joc foarte bun cu cei de la CXR, dar nu doar că am câștigat cu 5-0, jocul per total a fost unul foarte bun. Ar trebui și acum un pic mai mult apreciată pentru acest parcurs. Nu l-am uitat, dar prin și învăluitoarea aceasta a luptei pentru titlu, cred că ne îndepărtăm un pic de importanța acestui sezon. Orașul a fost foarte mândru de echipă. Ceea ce a urmat în campionat se datorează vârfului acela de entuziasm. Și aici este vorba mă refer la echipă. Provocarea lui Romanciuc își pregătește execuția! Super! Extraordinar! Ce gol! Simba! 2-0! Dublă Simba! Screciu, trage Screciu, gol! Ce gol înscrie Vladimir Screciu! Da, a fost și un plus de motivație, să spun așa, că am terminat pe primul loc sfârșitul de an. Am început bine cu 2 victorii și, într-adevăr, a mai venit un duș foarte rece, zic eu, nu rece, cu înfrângerea de la Ovidiu. Personal, acel meci m-a făcut să sufăr cel mai mult. A început play-off-ul, o înfrângere cu FC Argeș, apoi urmată de 2 victorii, fără gol primit, și a fost aceea cu Dinamo jucând o repriză în inferioritate numerică. Meciul cu FC Argeș a fost o palmă peste cap, dar după a urmat meciul de la Dinamo, care am jucat 45-50 de minute cu un om în minus. Acolo, după acel meci, mi-am dat seama că echipa asta poate și poate chiar foarte mult. Am arătat că suntem o echipă bună care nu cade la pământ imediat după ce pierde un meci. Am făcut un meci bun colectiv, zic eu, la Dinamo, chiar dacă am fost în 10 jucători. Acum mi-amintesc momentul în care s-a accentat Isenco, el a ales să rămână pe teren și după aia să fie schimbat la pauză. Cred că asta arată și despre spiritul echipei. Da, nu știu, cine vine aici și nu are spiritul oltenesc, îl capătă, să zicem așa. Cred că și el l-a căpătat. Și
Și apoi meciul de la Cluj a fost acea înfrângere, uitându-ne la rezultat, a fost una usturătoare. Macanu acum trimite pasa pentru golul de 4-0. Cluj. A fost un meci important, fiind ambele echipe la egalitate. Cred că diferența de scor a fost puțin cam mare, chiar dacă noi am fost din nou în 10 jucători. După meciul cu Universitatea Cluj nu am putut dormi și nu e vorba doar de faptul că mi-am pierdut speranța. Îmi închipuiam cum va fi dacă mai urmează o înfrângere și ne îndepărtăm. A urmat victoria cu Rapid și s-a anulat practic avantajul pe care Cluj l-a căpătat din acel meci direct. Un meci poate nu atât de spectaculos sau atât de ofensiv cum obișnuim noi să o facem, dar cred încă o dată că am dat dovadă de maturitate ca echipă pentru că am obținut cele 3 puncte într-un moment foarte important. For me, be champions, it's a lot of details that we need to have and to do all days. If we join these details during all days, maybe we can be champions. Pare că este o liniște așa în echipă și cred că ăsta este motivul pentru care suntem atât de aproape de titlu. Sperăm cât de repede să se întâmple lucrul ăsta, poate chiar anul ăsta. Vedem. – 13 mai, o zi extrem de importantă pentru olteni. În urmă cu 81 de ani, în această zi se năștea Ion Oblemenco. Și cum altfel să-l omagiezi mai bine pe cel care a devenit zeu, dacă nu cu un trofeu? Este ziua primei finale dintre Craiova și Cluj. Este vorba de finala Cupei României și am venit la Sibiu, aici unde cele două echipe vor juca cu trofeul pe masă primul meci. Cred că ar trebui să ne așteptăm la un spectacol pe cinste, pentru că tribunele cu siguranță vor fi pline la un astfel de meci. Laurențiu Popescu, iar Craiova câștigă Cupa României. A fost un meci foarte intens. Mă bucur că într-un final am reușit să câștigăm și sper din tot sufletul să câștigăm și campionatul. Iar la fel să știți că și câștigarea unei cupe este un eveniment deosebit, pentru că este o competiție mai scurtă ca număr de meciuri, dar se trăiește la intensitate maximă și mai ales atunci când joci o finală și reușești să o și câștigi, este o bucurie greu de descris. Urmează a doua finală, cea mai importantă, cea la capătul căreia aflăm cine va fi noua campioană a României. Craiova după 35 de ani sau Cluj în premieră. Spre stadion am simțit cum rar se întâmplă la noi ziua unui meci mare. Ziua unui meci mare, oameni mergând spre stadion cu fulare, cu eșarfe, cu steaguri. Echipa este pregătită să lupte până în ultimul moment pentru trofeul pe care speră să-l cucerească după 35 de ani. Jucătorii par mai motivați ca niciodată, atmosfera este incredibilă. Urmează să înceapă meciul, auziți numărătoarea inversă, atmosfera este incendiară, este chiar un vulcan în bănie.
Centrează Bancu, Matei, gol! Tânărul David Matei deschide scorul după 166 de secunde. Început perfect pentru Craiova, început perfect pentru public, început perfect pentru Oltenia. Degajează Popescu și o face lung până în zona lui Asad. Asad câștigă duelul. Faza continuă, 2-0. Un început de excepție, un început fabulos. E al doilea galben, nu l-a apucat pauza, roșu. Mișcat acolo, da. Anzor! Ce gol superb! Băluță, Ensimba, preia frumos francezul, continuă cu Bășceanu! 5! Craiova este echipa momentului în România. Craiova este cea mai bună formație din campionatul intern. Craiova ne va reprezenta în UEFA Champions League. Final! It's amazing. Like the whole team. I don't even know what to say. It's a dream come true. Echipa asta m-a făcut să iubesc fotbalul. E orașul meu, sunt oamenii mei. Nu vreau să plâng, dar nu pot să mă abțin. E ok să plângi pentru că ești campion, Tudor. E incredibil, e incredibil. Am muncit atât de mult sezonul ăsta cu toții. E ceva extraordinar cu toată lumea asta, toată lumea merită. Au așteptat atâta timp să câștige un campionat. Mă bucur că la primul meu sezon în tricou științe am reușit să câștigăm campionatul și vreau doar să ne bucurăm de momentul ăsta, nimic mai mult. It's about work. They work every time. They trust on them. They trust on us. Since we come here, I think we have a good connection. I think the secret it's about balance. Don't think that we are very bad when we lose, and don't think that we are the better when we won. I want to celebrate this win, the first place and cup with all these people. These people deserve a lot. These people wait for this moment 35 years. I will say this. And now this victory for them, for people who work here like a crazy. I fight for them and I give my heart just to see this today. And I'm very happy to be here and to be part of this family. I really appreciate everybody to give me this opportunity. What can I say? 1 year before I was playing in third division in France. Now I'm champion in Romania. That's quite good. Describe this season in only one word. Let's go! Oh, this guy, man. Champion. I love you, man. I want to say thank you for my teammates, for the staff, for the ladies in the kitchen, for all the people working in this club. I remember this amazing night. Still on my head, always on my head. Nicușor!
Universitatea! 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 Noua campioană a României! Superb! Nu e nimic mai frumos decât să te bucuri alături de 30 ceva de mii de oameni. Mă gândesc la acest lucru de când m-am apucat de fotbal. Joc de la 10 ani la Universitatea Craiova și mă bucur că a scris o pagină de istorie. Cel mai frumos cadou de ziua ta, să fii campion? Da, 100%. Ceva mai frumos de atât nu se putea. Cred că a fost pachetul complet, să zic. Am și marcat, am și câștigat cu 5-0, am și adus titlul aici în Bănie și suntem extrem de fericiți. We're the best in Romania! Campioni, campioni, ole, ole, ole! Hey, Partizan! Hey, Partizan! Aceasta a fost povestea unui titlu așteptat de generații întregi, povestea generațiilor care n-au mai apucat să simtă bucuria unui titlu. Campioana unei mari iubiri e din nou campioană. Avem tot timpul din lume să putem să sărbătorim, nu e problemă, ne plimbăm prin toată Oltenia, nopți întregi, cu siguranță o săptămână e puțin, cred, pentru ceea ce trăiește publicul de aici din Craiova, din Oltenia și nu numai. Parcă până acum 10 ani sau 12 ani sau 13 ani era greu să te gândești că Craiova poate să devină iarăși campioană. Să știți că și noi am ținut-o numai într-o petrecere, ca să fiu sincer. Era și păcat să da. nu. E un oraș care știe să trăiască evenimente de tipul ăsta, să se manifeste. Îți frânge fotbalul inima? Da. Atât de el ți și repare uneori. De fiecare dată.